ta brăzdată de corebii, nu-s munțitei de vulturi străjuiți, doar merugina în pintene și sebii, și zimbrii sunt din steme isconiți. Ți-a mai rămas un zid de mănăstire și un cocostârg strigând peste cetăți. Moldova jumătate în amintire, te frânge prutul în două jumătăți. Moldova jumătate în amintire, te frânge prutul în două jumătăți. O libertate sfântă, libertate, slobozii și sate deșteptate, te înalță în slavă veșnicii moroave, românii, Basarabiei, Moldave. O libertate sfântă, libertate, slobozii și sate deșteptate, te înalță în slavă veșnicii moroave, românii, Basarabiei, Moldave. Unealta noastră-i sapa și burjaua, și alte ori bătaia de ileu, și căutarea noastră-i numai steaua, menită nouă de la Dumnezeu. Dar pe frățile meu cu două fețe bate-l dârjaua cerului din înalt, de ne-o schimba câmpia libertății, pe 7 ari de sârmă și asfalt. De ne-o schimba câmpia libertății, pe 7 ari de sârmă și asfalt. O libertate sfântă, libertate, slobozii și sate deșteptate, te înalță în slavă veșnicii moroave, românii, Basarabiei, Moldave. O libertate sfântă, libertate, slobozii și sate deșteptate, te înalță în slavă veșnicii moroave, românii, Basarabiei, Moldave. Cum vin și vin din stepele nomade, mari colonii de vânturi recunosc, nici nourul de ploaie nu sloboade, decât aci și becuri peste noi. Să-ți fie libertatea cât mai dragă, texită în cup și stoarse la pătrat. Moldova numai limba-ți întreagă, în care am plâns amar și ți-am jurat. Moldova numai limba-ți întreagă, în care am plâns amar și ți-am jurat. O libertate sfântă, libertate, din slobozii și sate deșteptate, te înalță în slavă veșnicii moroave, românii, Basarabiei, Moldave. O libertate sfântă, libertate,
Bună seara, Chișinău! Bună seara! Oameni buni, ați auzit bine ce a spus Natalia? Ați auzit, a spus să luptăm până la capăt. Pentru ca Chișinău să fie capitala europeană pe care o dorim cu toții. Avem astăzi un concert și o atmosferă cu adevărat europeană. Și mă bucur foarte mult că am reușit acest lucru împreună. Eu vreau să vă mulțumesc din suflet pentru faptul că suntem umăr la umăr și mergem înainte. Pentru că Chișinăul merită un asemenea destin. Eu vă mulțumesc pentru că sunteți aici astăzi, alături de noi toți, și pentru atmosfera extraordinară pe care am creat-o aici. Sunt convins că toți cei care ar fi dorit să vadă această zi ne văd de acolo de sus și să mândresc cu ceea ce văd aici în Piața Mare Adunării Naționale. Se mândresc cu toată ziua de astăzi care s-a desfășurat în fața lui Dumnezeu. Vă mulțumesc tuturor pentru ceea ce faceți și vreau ca atmosfera aceasta să ajungă în fiecare casă din Chișinău și în fiecare casă din toată Republica Moldova. Acum s-au